S-a râs mult la acest task în timpul lui și poate mai trăgeau cu ochiul stânga-dreapta concurenții sau poate râdeau chiar de ceea ce au desenat ei. Interesantă este acest desen pentru că nu pot să-mi dau seama despre cine este vorba. Pare așa un nas de vrăjitoare și pare să fie vorba despre o fată pentru că are părul mai lung. Buzele sunt destul de mari și acum am observat faptul că pe dinți există ceva și anume un aparat dentar. Din ce știm, doar Lavinia are în casa mireasa aparat dentar și acest task a fost așa și ca o terapie prin râs. Concurenții s-au relaxat pentru 20 de minute, s-au distrat și era nevoie de un respiro, pentru că a fost foarte multă tensiune de săptămâni bune acolo în casă.